Prima plajă pe care o vizităm aici în Bali e destul de murdară. Poate mai târziu să fie mai caldă apa. Dar caldă sigur e. O pizza și am băut o nucă de cocos și o Coca-Cola. Am gustat undeva la 3 porții de mâncare. Noi n-am știut cât de mari sunt porțiile și noi am luat și schimbare de cazare. Am dormit o noapte Am făcut o ședință de masaj. Mi-a costat pentru o oră de masaj. Salutare! Să ignorăm zgomotul de fundal care e produs de un șantier aici vis-a-vis. Astăzi avem deja prima schimbare de cazare. Am dormit o noapte în... Deci sunt acolo 1, 2, 3 căsuțe care se văd chiar vis-a-vis, în cea din mijloc. Am dormit bine, mă rog, noaptea ne-am trezit, adică dimineața ne-am trezit în zgomot de nu știu ce animal a fi fost. Problema era că un robinet la duș nu funcționa corespunzător. După micul dejun, palmul la recepție a dus niște haine la spălat și s-a plâns de robinetul ăla și ne-au upgradat, ne-au oferit o altă cameră. Mult mai mișto. Bine, la preț e chiar dublă la preț față de ce am plătit pentru acea căsuță, dar nu ne-au cerut bani în plus și ne-au oferit camera asta, care are o terasă cu vedere la mare și vedem și piscina și cam așa arată noua cameră. Tot așa e, fără tavan, acoperișul din lemn, de fapt toată e din lemn. Aici un mic spațiu pentru pus valizele. Dulap de asemenea n-avem, că nici dincolo n-aveam. Avem umerașele astea aici, avem câțiva cabinete aici. O masă, un scaun, o oglindă și baia. Cam aceeași configurație, numai că arată mult mai bine. Și priveliștea e foarte, foarte faină. Aici ieșim către restaurant și piscină. Asta e intrarea. Avem numărul 806. Va fi greu să ne obișnuim cu moneda asta și cu transformarea în lei sau în euro. Vreo 18.000 de rupii e un euro. Ce am mâncat noi aici, adică o pizza și am băut o nucă de cocos și o Coca-Cola, am gustat undeva la vreo 250.000 de rupii, care înseamnă vreo 13-14 euro. Unde suntem noi aici, Beach Club-ul ăsta, că e cam scump pentru Bali. Șezlongurile cu 700.000 de rupii. Dacă împarți la 18.000, este vreo 38 de euro. Bine, intră și consumația. Dar asta e prima plajă pe care am venit. Sunt și altele mai ieftine. Asta e plaja pe care ne-a adus shuttle-ul de la hotel. E gratuit. A făcut 5 minute până aici. Se poate să închiriezi un ghid cu tot cu mașina. Pentru toată ziua un ghid să te ducă unde vrei tu te costă la vreo 40 de euro. 36. Ai găsit și mai ieftin? 35. 35 cel mai ieftin. Depinde de zonă, de 300 metri.
Da. Deci mai ieftin de 35 de euro nu ieși. În schimb, un scooter îl poți închiria cu între 7 și 10 euro un scooter. Da, și îți dă libertate de mișcare, te duci unde vrei tu, te oprești unde vrei tu. E adevărat că și cu ghidul, te duci unde vrei tu, te oprești unde vrei tu, mai ai și parte de informații de la ghid. Trebuie să recunosc că mi-e puțin teamă cu scooterul. Am văzut că aici se circulă nebunește, așa e. Și e și trafic aglomerat. Dar cu puțină inconștiență ne învățăm și cu scooterul. Valurile sunt mari. Încerc să vedem cum e apa. În afară de faptul că are o culoare frumoasă, vedem ce temperatură are. E caldă. Da, e caldă apa. Suntem pe Pantai Pandawa Beach. O plajă cu nisipul mai grunțuros, așa, un pietriș mai fin, mai degrabă. Destul de murdară plaja. Apa la fel. E plină cu mizerii aduse la mal. De valurile astea destul de mari, cred că a fost furtună larg. Dar are o culoare superbă apa și este foarte, foarte bună de făcut baie. E călduță. Eu cred că are la vreo 25 de grade apa. 25-26 de grade. Parapantiștii ăștia văd că sunt în elementul lor aici. Se pare că sunt curenți buni în zona asta. Și valurile astea, nu știu dacă mereu e așa. Poate astăzi e așa că a fost furtună. Dar poate mai târziu să fie mai caldă apa. Dar caldă sigur e. Una peste alta, prima plajă pe care o vizităm aici în Bali. Nota, să zic așa, 7 din 10. E destul de murdară, dar probabil că e din cauza faptului că a fost furtună. Și este doar beach club-ul ăsta care e destul de scump pentru Bali. Terminăm de băut nuca de cocos și mergem mai departe. Lăsăm în urmă Pandawa Beach pe drumul ăsta care străbate despărțitura în stâncă. Pare a fi tăiată stânca asta să facă loc drumului. Se opresc mulți să-și facă poze instagramabile. Care mai de care încearcă să facă ceva cât mai interesant. Da, deci stânca asta a fost tăiată special pentru a face loc drumului care duce către plaja Pandawa, pe care am prezentat-o mai devreme. E plajă foarte faină, dar cam murdară. Și ăsta este capătul celălalt al plajei. Ia să vedem cum se vede de aici. Steagul roșu e arborat, fiindcă e destul de agitată marea. Valurile sunt destul de mari. Am încercat apa și e caldă. Și uite că aici, în golfulețul ăsta, se vede a fi un nisip mai fin. Suntem în piscina de la hotelul unde suntem cazați. Astăzi am făcut o plimbare la plajă. Ne-am familiarizat puțin cu plaja de aici, una din ele, la Pandawa. Și ne-am întors la cazare. Am făcut
o ședință de masaj. Ne-a costat pentru o oră de masaj de persoană 10 euro. Acolo sus, la terasa de pe colț, acolo am primit noi cazarea. După ce inițial am stat o noapte în căsuța asta. Noi pentru asta am plătit 240 de euro, ceva de genul ăsta, pentru 5 nopți. Va trebui să căutăm un ghid care să ne ajute în zilele următoare să facem câteva excursii în zona Uluwatu, unde ne aflăm acum, pentru că am încercat să mă plimb cu un scooter așa pentru început ca antrenament și nu merge, n-am curaj să merg cu el în traficul care e aici. Prefer să ne întoarcem cu bine acasă și să nu vizităm spitale, să vizităm ce ne-am propus doar. Așa că căutăm un ghid pentru vreo 3 zile, să vină dimineața să ne ia, să ne aducă seara și o să decidem noi pe unde mergem. Avem câteva informații cu privire la costuri. De obicei cam între 30 și 40 de euro pe zi. Noi sperăm să găsim la vreo 80 de euro 3 zile. Suntem într-un bakery. Se mănâncă bine aici. Shrimps. Aici avem ceva creveți. Sos și aici pastă. Thank you. Thank you. Și aici pastă cu somon. Ton învelit cu susan și ce mai? Susan alb și negru, da? Un orez mai sticky așa și tot felul de legume plus și alune. Da, alea sunt alune. Da, alune. Ceva morcov ăsta. Morcov murat, avocado și ceva sosuri. Asta e foarte bun. Asta e, nu știu, ce fel de soia. Nu e soia? Da, sunt curios cum e asta. Asta e screveți cu pesto. Să avem poftă. Aici cappuccino mare e o găleată de cappuccino. Are jumătate litru. Jumătate de litru, da. 500 de mililitri. Deci ne-am încurcat rău că bineînțeles că nu o să-l pun pe apă. Tot, dar schimb, mă ajută pe prăjiturile Hali. Bune tare prăjiturile astea. Am plătit în total 28. Tot ce am mâncat, cred că a fost mult peste suficient oricum. 3 porții de mâncare. Noi n-am știut cât de mari sunt porțiile și noi am luat și un starter să ne era foame, să fim siguri că ne ajute. Dar ce starterul ăla era atâta mai castronul cu tot și salate și așa. Plus pastele alea cu tot care au fost fenomenale și castronul ăla cu creveți. Sos pesto, plus 2 prăjituri, plus 2 cappuccino, adică o găleată și un cappuccino. Toate astea au costat 28 de euro. Da. Convenabil. Mai mult decât, adică prețul a fost foarte bun, cantitatea a fost mai mult decât avem nevoie, data viitoare o să știu. Ce vrei tu? Ce vrei? Sunt 2 aici, 2 maimuțe. Te caută una. De mine? Da. Este una mai micuță și mai încolo. Uite, asta e cea mai mare.